Practic, ai ieșit din supermarket și ai ajuns acasă. Sunt Scutaru Andrei de la The Black Swan, agenția ta imobiliară, și astăzi vreau să vă prezint o casă în Băicoi, pe strada Republicii, la numărul 328. Unde suntem mai exact? Suntem în centrul orașului, în direcția aceea la 15 km avem centrul Ploieștiului, iar astăzi eu vreau să vă prezint această casă din spatele meu, la numărul 328, cu o suprafață a curții de 287 de metri pătrați, amprenta casei este de 102 metri pătrați, dispusă pe parter plus etaj, suprafață utilă totală de 184 de metri pătrați și un magazin pe care puteți să-l închiriați în fața porții. Înainte să vă prezint proprietatea, haideți să vedem și ce vecini avem. Avem așa, în stânga voastră avem Profit, de la care am ieșit, Ofertis, Vodafone este un pic mai încolo, aici avem Sarea în Bucate, mergem mai departe la Dulce și Sărat, după blocurile acestea avem școală, unde vă puteți duce copilul. Penny este fix după noi, practic această casă puteți să o transformați în comercial, nu doar în rezidențial, având în vedere că ne aflăm fix în centrul orașului Băicoi. Haideți să vă prezint și proprietatea. Repet, casa poate fi folosită atât rezidențial cât și comercial. De ce? Avem intrare separată către etaj, intrare separată către parter. Acum, casa este prevăzută ca și spațiu rezidențial, dar oricând puteți să vă țineți spațiul rezidențial sus la etaj, iar parterul să-l închiriați tot sau să vă creați propriul business și să-l transformați în spațiu comercial. Ca și spațiu comercial avem aici, a fost înainte sală de jocuri, avem undeva la 30 de metri pătrați utili, avem și grup sanitar. Chiria lunară ar putea fi undeva la 600 de euro pe lună. Acum că v-am prezentat și acest spațiu, haideți să vă prezint și parterul. De menționat, casa este racordată la toate utilitățile, iar la electrică avem și 380. Intrarea principală se face pe aici, intrarea principală pentru parter și duce și către curtea din spate. O să vă arăt imediat și pe aceasta. Intrăm într-un hol foarte spațios, foarte lung. Aici avem geamul care duce către spațiu comercial, cât și ușa pe partea aceasta. Puteți oricând să vă deschideți, depinde ce business doriți să vă creați. Din hol dăm către un living destul de spațios, puteți să vi-l amenajați după bunul plac. Casa se va vinde mobilată, utilată, exact așa cum o vedeți. Din living continuăm pe hol și dăm în primul dormitor. Primul dormitor fiind și acesta mobilat complet. Din dormitor continuăm către hol, unde ajungem la bucătărie. O bucătărie făcută pe comandă, va rămâne absolut tot ce vedeți. Avem și hotă, cuptor, frigiderul îl avem aici. De la bucătărie continuăm către hol și mergem la baia de la parter, baie care este prevăzută cu cabina de duș și aerisire naturală, și urmează ușa care dă în curtea din spate. Aceasta este și curtea din spate, o curte foarte spațioasă, prevăzută cu acest foișor sau bucătărie de vară este ea în momentul acesta. Puteți să o recompartimentați după bunul plac. De ce spun asta? Pentru că după acest perete mai avem încă un spațiu aici în spate cu o toaletă de serviciu. Puteți să folosiți și acest spațiu să vi-l transformați într-un foișor sau, așa cum aveți voi viziune, să vi-l transformați în locul vostru de recreere. Acum că v-am prezentat și parterul, haideți și la etaj. Acesta este și etajul. Intrăm într-un living, acum el este folosit ca și spațiu de depozitare, puteți să vă puneți aici canapeaua, acolo televizorul. Acest etaj este de comandat și acesta avem în spatele vostru dormitorul, vi-l prezint imediat. Haideți să vă prezint mai întâi baia. Avem o baie cu cadă, toaletă bideu și aerisire naturală. Din hol mergem către al doilea dormitor, cel matrimonial, să spunem așa, sau puteți să-l transformați cum vreți voi, chiar și în bucătărie. Puteți să vă aveți bucătărie aici și aici zona de dining, sau în sufragerie, sau îl amenajați după bunul plac. Vederea de data aceasta este către spate, către curtea din spate. Avem și aer condiționat în acel dormitor, cât și în acesta. Aerul condiționat este aici, în fața voastră. Acesta este și al doilea dormitor, și acesta spațios. Avem și camere de supraveghere pe casă montate, iar din acest dormitor mergem către balcon. Acest dormitor are balcon propriu, un balcon destul de spațios, puteți să vi-l amenajați după bunul plac, cu vedere către centru. Să recapitulăm, suntem în Băicoi, pe strada Republicii la numărul 328. Vă propunem spre vânzare această casă cu suprafață a terenului de 287 de metri pătrați.
Amprenta casei are 102 metri pătrați, suprafață utilă avem 92 la parter, 92 la etaj, în total 184 de metri pătrați, dintre care avem și acel spațiu comercial de 30 de metri pătrați. Casa este racordată la toate utilitățile, inclusiv avem și 380 ca și racordare la electrică. Pe partea de parter avem încălzire cu centrală proprie, partea de etaj este încălzită cu ajutorul aerelor condiționate pe care le-ați văzut mai devreme, care au inverter, deci face și rece și cald. Casa a fost finalizată în anul 2020, avem o izolație exterioară cu polistiren, iar interioară cu vată minerală. Podul de fapt poate fi mansardat, deoarece avem o înălțime suficientă pentru acest aspect, avem chiar și geamuri termopan. Casa are două intrări, una pentru parter cât și una pentru etaj, așa încât puteți să vă o folosiți atât rezidențial cât și comercial. Eu sunt Scutaru Andrei de la The Black Swan, agenția ta imobiliară. Prețul îl veți găsi în descriere, numărul de telefon îl aveți afișat pe ecran pentru mai multe detalii. Nu uitați, comision 0% de la cumpărător. Haideți la vizionare!